Din ce în ce mai mulți români, dar și firme, apelează la panourile fotovoltaice pentru reducerea costurilor facturilor. Ca urmare a creșterii prețurilor la energia electrică, numărul celor care își produc singur energia de care au nevoie în casă este în creștere. În timp ce unii dintre cei care au optat pentru panouri fotovoltaice au reușit să învingă birocrația și deja se bucură de efectele acestor investiții, alții încă se luptă pentru a-și obține avizele de la firmele de electricitate pentru a deveni prosumatori. Acest mehedințean are o firmă de piese auto. După instalarea panourilor fotovoltaice a reușit să renunțe la energia electrică. Prin fonduri proprii, printr-o investiție undeva la 23.000 de euro, un sistem de 25 de kW, putere instalată, on-grid-ul, deci sunt și prosumator. Vă asigură, vă acoperă consumul? Da, acoperă consumul, avem și un surplus. La momentul respectiv avem undeva la peste 10.000 de kW surplus, după vara care a trecut. De ce ați apelat la soluția asta? Am trecut cu toate sursele de încălzire, am trecut pe electric, pompă de căldură și am zis să fim verde. Probabil că pe viitor ne va ajuta. Acest bărbat locuiește într-o beta Turnul Severin și a instalat panouri fotovoltaice pe bază de pompe de căldură. Nu a reușit încă să devină prosumator pentru că demersurile pentru acest proces sunt de durată și alambicate. Eu consider că este o investiție de viitor, adică pe asta va merge încălzirea, cred eu. Este o investiție scumpă, ce e drept. Cât? Păi în jur de 12.000 de euro ca să iei tot echipamentul. Mă refer și pompă de căldură, poate chiar mai mult. Depinde de firmă, depinde de model și de puterea instalată. Panourile fotovoltaice, iar la fel, o investiție destul de mare. Dar am făcut-o, repet, tocmai pentru că cred că este o soluție de viitor. Și să devenim independenți, să nu depind. Totul este ok până când ne izbim de birocrația care există în România. Nu doar consumatorii casnici și firmele au ales ca alternativă panourile fotovoltaice și instituțiile publice încep să realizeze investiții pe bază de energie verde. Primăria Drobeta Turnul Severin, spre exemplu, are mai multe astfel de proiecte. Municipiul Drobeta Turnul Severin la acest moment avem două parcuri publice unde iluminatul public se alimentează cu panouri fotovoltaice. Vorbim de aici de Parcul Tineretului în zona Bisericii de Carton, cum este cunoscut în limbajul popular, și parcul nou creat pe fonduri europene în zona sălii polivalente lângă Aneleuri. Este extrem de important să folosim această tehnologie pentru că este o energie verde pe care putem să o folosim, dar cel mai important este că și în perioadele următoare de finanțare pe fondurile europene vor fi foarte mulți bani alocați pentru energie verde, pentru energie regenerabilă, și iar primăria municipiului Drobeta Turnul Severin cu siguranță va fi pregătită să atragă fonduri europene pentru a monta și alte panouri fotovoltaice în diverse situații. Panourile fotovoltaice sunt o posibilitate avantajoasă pentru consumatorii care doresc să consume propria energie curată și să economisească bani pe termen lung.